ce-am făcut. Doamne, pot eu oare să vin așa cum sunt înaintea Ta? În fața Ta. Este oare iertare pentru tot ce-am făcut? Doamne, pot eu oare s-o iau de la început înaintea Ta? În fața Ta. Știu, Domnul meu, sunt un om așa rău și Te-am întristat mereu. Știu, Domnul meu, Te-am răstignit chiar eu când am spus Tu este Dumnezeu. Oare mă poți ierta? Oare mă poți ierta? Cred că este iertare pentru tot ce-am făcut. Cred că acum e momentul s-o iau de la început înaintea Ta.